Bine ai venit la praf de copt. A venit vremea verzei murate, așa că mă apuc să o pregătesc pentru iarnă. Am nevoie de 12 verze mai măricele, o varză roșie, o gutuie, 3-4 bucăți mari de hrean, un porumb uscat, 80 de grame de orez și o legătură de mărar uscat. Iar pentru saramură am nevoie de apă și sare grunjoasă. La 1 litru de apă pun o lingură de sare grunjoasă. Scobesc cotorul de la verze ca să tragă bine saramura. Tai gutuia în 4, tai hreanul în 2-3 bucăți fiecare, scot boabele de porumb de pe cocean și tai varza roșie în 4. Pun varză roșie ca să-i dea culoare, îmi place că varza și zeama ies un pic rozalii. Pun pe fundul butoiului bețe și flori de mărar uscat, 3 bucăți de hrean și 2 bucăți de gutuie. Pun verzele întregi în butoi cu cotorul în sus. Deasupra pun 3-4 bucăți de hrean, mărar uscat și o bucată de gutuie. Pun încă 4 verze, bucățile de varză roșie printre varza albă și deasupra mărar uscat, 4 bucăți de hrean și una de gutuie. Pun ultimele 4 verze, mărar uscat și restul de hrean, apoi împrăști boabele de porumb și orezul peste varză. După care fac saramura. Într-o oală mare pun apă călduță, sare și amestec bine să se dizolve sarea și o torn peste varză. Și tot așa pun apă în care am dizolvat sare până umplu butoiul și varza e acoperită de apă. La un butoi de 80 de litri fac 45-48 de litri de saramură în funcție de cât de îndesate sunt verzele. După ce am terminat de pus saramura, mai pun deasupra niște bețe și floare de mărar uscat. Pun deasupra verzei 2 scânduri de lemn în cruce, proptite dintr-o margine în cealaltă a butoiului, să nu se ridice varza și să stea în apă. Pun capacul la butoi și las butoiul în loc răcoros. După 3 zile vântur varza. La butoaiele simple se introduce un furtun în butoi până la fundul butoiului și se suflă tare de câteva ori să se răscolească saramura. La butoaiele cu robinet se scoate zeama într-un vas și se toarnă la loc. Timp de 2-3 săptămâni vântur varza cam o dată la 3 zile. După care trebuie răbdare să se facă. De obicei pun varza la butoi între 27 octombrie și 3 noiembrie și până la Crăciun e gata. Și am varză murată tot timpul anului pentru sarmale în foi de varză, varză călită sau salată de varză murată.